Vă salut! Am revenit cu un nou invertor, un mic test. Vreau să vă prezint în acest video acest invertor Sinus pur, ceva chinezesc, pe 24 de volt. Am aici două baterii. Sunt un pic mai mici, nu am disponibile două baterii mai mari momentan. Deci 12 volți, 18 amperi. Fiecare le legăm în serie cu acest cablu. Invertorul acesta vine cu doi clești, un set de cabluri, cărticica. Vreau să vă arăt ce scrie pe cărticica aceasta. Chiar m-am uitat să văd cât are continuu. El scrie 5000 de W, da? Pe invertor. Deci avem modelul 5000 de W. Și vedeți de desubt scrie 2500 de W actual power. Teoretic ar trebui să meargă undeva cu 2000 și ceva de W continuu. O să facem și acest test. Momentan nu putem face un test de 2000 de W pe aceste două baterii, dar o să urmeze un video în care o să fac un test mai amplu. Așa, vine cărticica, cleștii, niște șuruburi, bornele sunt prinse pe invertor, are ventilator de răcire. Hai să vedem ce test putem face. Am aici o bormașină, vreau să testăm cu această bormașină de 800 de W, să vedem dacă o duce și cum reacționează. Am conectat bateriile în serie, am conectat invertorul. Invertorul vine cu aceste două cabluri, le-am conectat direct, nu am mai folosit cleștii. Am strâns destul de bine, cred, bornele. Hai să dăm drumul la invertor, să vedem cum se aprinde. 25,2 volt. Bateria este destul de încărcată. Arată destul de interesant ecranul. Nu v-am arătat. Facem un test să vedem cât are fiecare baterie. Deci, așa, să conectez un pic. Așa. 12,56. Și această altă are la fel. 12,53. Aproximativ la fel. Așa. Hai să încercăm să vedem bormașina noastră dacă funcționează și dacă o duce, da? Cum să fac să se vadă și în video. Să vedeți și voltajul. Așa. 25,2 arată acolo. Deci, se pare că la limite, nu știu, nu prea. Ceva nu e ok. Scade la 24. Ori invertorul este foarte prost. Ceva nu e în regulă. Hai să încercăm cu alte baterii. Ori bateriile, ori invertorul sunt problemă. Deci, după cum puteți vedea, mașina abia merge. E la limite. Abia învârte. Deci, am conectat din nou invertorul la două baterii de camion de 220 de amperi încărcate full. Le-am înseriat. Am pus plusul la plus, minus la minus. Am conectat invertorul. 26 de volt avem.
Am conectat bormașina de 800 de W. Hai să vedem. Oba! Deci, se pare că invertorul acesta este un invertor foarte, foarte prost. Deci, nu vă recomand așa ceva. 5000 de W, din păcate, este o prostie. O porcărie de invertor. Nu este de absolut nimic. Dar, mare atenție, acest invertor nu vă cumpărați. Nu duce nici măcar 800 de W. Auziți cum face? Abia învârte foarte puțin, abia învârte. Dacă mai încerc foarte mult, se poate arde. Cam atât pentru acest video. Nu vă luați așa ceva. Vă salut!